vorba despre o alertă datorită identificării în drojdie lichidă a oxidului de etilenă. Această drojdie lichidă a fost introdusă în compoziția pâinii. Drojdia provine din într-un alt stat membru. Urmare a analizelor și analizei de risc, s-a constatat că au fost fabricate 14 loturi de pâine în toate rețelele de supermarketuri din România. Din cele 40.000 de bucăți care au ajuns în acest supermarket, aproximativ 10.000 au fost vândute, restul fiind retrase înainte de a ajunge la raft. Este potențial cancerigen. În aceste produse, cum este cazul pâinii, cum este cazul înghețatei, în urma analizei nu s-a identificat în aceste produse, pentru că cantitatea este infimă, fiind nedetectabilă.